Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte. Oare de ce începe imnul țării noastre cu aceste cuvinte? V-ați gândit? Nu cumva dormim toți de prea mulți ani? Nu cumva credem chiar tot că tot ce zboară se mănâncă? Sau suntem cumva tot poporul bolnav de sindromul Stockholm? Episodul de astăzi este un număr de teatru combinat cu puțin circ. Vă vom arăta că putem atât lăuda, cât și prezenta într-un mod real, orice mașină dorim. Așa că când vă uitați la diferite alte canale care laudă exclusiv un produs și apoi ne înjurați pe noi spunându-ne că cum, că la prezentarea acelei mașini a fost extraordinar de mult loc în ea, a fost extraordinar de bine organizat interiorul, iar eu când mă urc în ele nu am loc după 5 ani mai târziu, înseamnă că mașina a intrat la apă. Da. Bun. Astăzi începem cu laudele. Nu mai puțin, Mihai, să se facă la valier aici, să avem la valier aici, să nu se audă fâșitorul. Gata, suntem și profesioniști, suntem tot. Mi-ar fi plăcut să fim toată echipa pe acest splendid platou de filmare, pentru că subiectul de astăzi este atât auto cât este și politic, și economic. Și mecanic. Și mecanic. Mai ales. Mi-ar fi plăcut să fie Vlad aici. Să rămână pe la mijlocul emisiunii, spre final. Da, urmăriți totuși întreg clipul, pentru că merită. Așa. Acum aproape 16 ani cineva a promis românilor o mașină care costă 5.000 de euro. N-au reușit să o facă cu 5.000 de euro, au făcut-o cu 6.700 de euro. Mașina se numește Dacia Logan, care este astăzi la a doua generație și facelift-ul celei de a doua generație, fabricată exclusiv în România și în alte câteva țări de pe planeta noastră, Brazilia, Rusia, cu diferitele ei forme sau derivări. Dar noi ne referim la cea produsă la noi, care este foarte vândută și foarte apreciată, în special de europeni. De ce? Pentru că raportat la salariul unui european, mașina asta costă 4-5 salarii de european. 9. Adică o familie de nemți, de englezi, și o cumpără cam cum ne-am cumpărat noi o bicicletă. Nu o bicicletă, două telefoane performante atât pentru soț cât și pentru soție. Cam asta e impactul economic la o familie care are un salariu mic spre mediu dintr-o țară europeană. Nu vom merge cu ea, nu vom face teste dinamice. O să ne apropiem de ea și o să vă arăt câteva. Stăm cam departe totuși. O să vă arăt câteva lucruri la ea. Dar hai să lămurim un lucru. Loganul și Dacia Sandero, din ce clasă de mașini credeți că sunt? Foarte mulți jurnaliști auto v-au spus că concurează cu compactele, că concurentul lor este un Golf, un Ford Focus, chiar Renault-ul Megane. Nu, mașinile făcute la Mioveni nu sunt compacte. Sunt mașini de clasă mică, datorită dimensiunilor dintre punți. Clasarea în aceste clase ale mașinilor se face exclusiv pe dimensiunile dintre roți, ampatament, încartament și așa mai departe. Deci avem o mașină de clasă mică în varianta sedan, în varianta hatchback, se numește Sandero. Dacă am desface-o la nivel de cablaje, la nivel de ce e prin ea, la nivel de șuruburi, vom găsi piese rămase de prin depozitele Renault și montate în prezent la Mioveni. Vă amintiți numeroasele probleme care le-au avut cu iluminatul, cu triplele din spate, acel multiplu contact când apăsai frâna și triplele făceau ca, în moment ce semnalizarea mergea și apăsai frâna și spatele mașinii făcea ca pomul de Crăciun. E o problemă care Renault a avut-o din anii 96-97. Oare de ce a continuat problema și la modelele din România? Nu cumva pentru că au venit niște piese prost făcute, niște cablaje, niște mufe prost făcute în acei ani și teleportate în România?
nu i-a dat nimeni importanță. Sau au fost niște rechemări, s-a dat cu spray și merge. Cumva, industria autoprezentă într-o țară, numele celor care sunt prezenți, se leagă cumva de gradul și de nivelul de capitalism implementat în acea țară. Industria auto merge mână în mână și cu industria producătorilor și distribuitorilor de petrol. Practic, unii nu vor funcționa fără alții. Ia întrebați-vă de ce au plecat din România Shell. De ce nu avem BP în România? De ce nu avem o listă lungă de alți vânzători și producători de petrol pe care noi îi vedem în concedii, în diferitele țări în care mergem? Din nou, lumea asigurărilor auto este comună cu industria auto. Se întâlnesc pe stradă, se întâlnesc în aceste asigurări care suntem obligați să le avem. Unde sunt numele marilor asiguratori din Europa? De ce avem doar niște subsidiare, niște... Ne alegem numai cu Euroions. De ce avem ultima companie dintr-o listă întreagă, dintr-o listă de companii de top? Cam asta este situația cu industria auto din România. Oricât de dragă ne-ar fi țara noastră, oricât de patrioți am vrea să fim în fața mașinilor produse la Mioveni, trebuie să fim realiști. Să nu uităm că singurul motor în 4 cilindri este doar cel de 1,5. Să nu uităm că poliția română folosește astfel de mașini cu un motor de 0,9 cm3 și 75 de cai putere, fiind singura poliție din lume care are astfel de mașini în dotare. Performanțele ei nu le cunosc în cifre, dar cred că le bănuim cu toții că într-o situație de viață și de moarte, niște polițiști care conduc o mașină din asta nu vor putea opri un infractor care conduce... Ba vor avea și accidente. Nu mai vorbim de nenumeroasele accidente care le-am văzut cu mașini de poliție. Oamenii nu stă în siguranță în ele, ce să mai... Da, vom da vina pe factorul uman, dar undeva s-ar putea ca tehnologia din ea, tehnologia anilor 90, pentru că despre asta vorbim, avem o punte fixă spate și o suspensie McPherson față, iar RSP-ul cred că este opțional. Încă ceva pentru patrioții ăștia de Facebook. Patriotismul pentru noi înseamnă a spune adevărul semenilor noștri. Patriotismul nu înseamnă niște cuvinte scrise aiurea pe YouTube sau pe Facebook. Patriotismul înseamnă să faci ceva pentru semenii voștri, să faceți ceva pentru semenii voștri, ceea ce noi facem. Deci, ca să o lămurim pe asta cu patriotism. Și le mulțumim celor 95% procent de like. Apropo, dați like la acest clip. Și nu ne interesează părerea celor 5% care dau dislike. Avem totuși un amortizor la capotă. Un lucru bun. Un lucru bun. Restul. Cumva, tot ce este pe acest slogan, motorul cu 3 pistoane, conductele de aer condiționat, branduite și înscripționate cu drag, farurile făcute de Elba, înscripționate în România, ne fac mândri că undeva cineva le face. Dar tot în România, Mihai, se fac și alte ansamble pentru majoritatea industriei auto. Cât câștigă un angajat al Dacia? Cât câștigă un angajat al acestor fabrici care construiesc pentru Renault-Nissan? Câștigă la fel ca un francez? Nu. Știți că Dacia vă dă 6 ani garanție anticorozivă. Oare de ce? Tabla de unde este? De la Galați? Pentru că toate problemele acestor mașini, exceptând aceste chestii tehnice, mai mult sau mai puțin deranjante, care presupunem că vor fi corectate pe garanție, se vor vedea la mașină peste 5-10 ani, așa cum le vedem pe celelalte aflate în exploatare. Le vom vedea la nivelul caroseriei. Aceste praguri nu au niciun fel de izolare. Ia vezi acolo unde ai mâna, că mi se pare că e ceva. Nu, e doar murdar. Dar nu este decât un strat de vopsea, nu este dat un antifon, nu este dat nimic care să o protejeze pe termen lung. Din nou,
aceste carenaje de la aripi fac ca apa și, și mizeria să stea. Nu, practic, acesta este și un deflector de vânt. La ce au pus un deflector de vânt la o mașină care are o viteză maximă de 150 de km pe oră, numai Dacia știe. Minusurile imense la mașinile românești se vor vedea la nivelul caroseriei peste câțiva ani, 5-10. Deci dacă nu ești atent, îți sare în meclă. Din nou, avem un portbagaj. Hai să le arăt în era smartphone-urilor, a telefoanelor cu desempliază. Opa, ia uite-l. Ce? Cel mai simplu mecanism. Uite-te cum este vopsit acest arc. Observi? Da, îl văd. Aici, mai bine zis, mașina cum este, uite, același lucru avem și în partea cealaltă. Deci cumva a fost vopsită cu arcurile astea montate pe portbagaj. Ia uite aici. Da, astea se vor duce pe la deci două, avem zi, niște finisaje la fel ca ale bătrânei Dacia 1300. Chiar, asta e. Deci, erau mai dure și mai ok ăla la 1000. Măcar aia era o mașină din anii 70 care producția ei a fost prelungită foarte, foarte mult. Putea fi măcar lipit. Putea să-i fie pus. Vorbesc serios, asta n-a fost decât. Putea să-i fie pus un adeziv. Putea să-i fie pus. Să-i fi pus adeziv, un ceva, un, măcar care să-l țină pe poziția inițială. Acum voi juca rolul unui tinichigiu. Justifică 7500, prețul mic, că asta e justificarea tot timpul. E prețul mic. Nu. Justifică, Mihai, aceste lucruri. Nu. Calitatea asamblării, pe lângă calitatea foarte ieftină a lucrurilor care sunt puse pe ea, a lucrurilor de care te vei lovi în exploatarea unei mașini, chedere, încuietori, broaște, manivele la geamuri, oglinzi, nu pot să ne confirme prețul acestei mașini, pentru că undeva puțin mai sus, pe la 9000 de euro, există un Fiat Tipo și cred că există și un Hyundai. Ba și Skoda pe care o să o vadă. Skoda Fabia. Deci, mașina asta costă 5000 de euro. Atâta costă ea. Ce este pe ea? Restul este profitul Renault. Și să nu uităm că în anii de criză, Dacia a dezvoltat foarte, foarte mult și a sprijinit Renault, care pe plan mondial, prin parteneriatele cu Nissan și cu restul, întâmpina niște probleme. Dacia a contribuit și contribuie cu o cifră importantă la succesul concernului. N-ai loc în ea? Nu. Stai, în primul rând, pare mare. Ea pare mare, n-ai loc în ea. Stai într-o poziție nefirească. Scaunul ăsta nu are niciun fel de reglaj pe înălțime. Asta a fost adăugată. Da, cotiera a fost adăugată. Iar cam asta ar fi o poziție în care eu ar trebui să conduc. Nu ajung la ambre. Ba da. Deci nu pot lăuda această mașină. Cumva mă face să-mi pară rău că sunt român și că de atâtea generații acceptăm la infinit un bord care nu are turometru inscripționat cu roșu unde începe zona roșie, niște ceasuri de bord care nu au indicator pentru apa și pentru temperatura lichidului de răcire. Adică tot ce poate fi șustat și tăiat dintr-o mașină este tăiat pe aceasta. Da, avem un torpedou spațios. Hai că nu se mișcă rău bordul. Ia, stai. Mai... Nu, e o mișcare normală la o mașină de 6 luni. Dar avem un ecran smart, foarte util, când toți avem telefoane în buzunar. Sistemul de blocare al aerului din exterior, de recirculare al aerului din interior, este același care l-am avut pe Peugeot-ul meu 405, fabricat în 1990. O mașină pe care eu am avut-o acum mulți, mulți ani în urmă.
Bine, măcar că, nu, că avem claxonul aici și s-a renunțat la a fi... Da, un lucru, una, o avansare tehnică. Dincolo de asta, nu o să zicem nimic despre plastic. Deci plasticele nu le mai zicem. Dar mocheta acestei mașini e îngrozitoare. Deci la kilometrii ei nu mai... Asta că... nu e o mochetă, Cosmin. Păi este... E ceva pus uite, acolo. Uite, filmează aici. Filmează. Vă place? Fiți români. Hai. Bucurați-vă. Urâți-ne pe noi, înjurați-ne. Vai de capul meu. Deci știi cum se mișcă în partea asta? Nu. Deci, într-un fel mi-am dorit să vină Loganul, să-l avem, dar într-un fel sunt, mă dezamăgește cu fiecare minut care îl petrecem în el. Și vrei să te uiți unde sunt făcute centurile și cu, și cu fiecare, cu cât vei sta mai mult în mașina asta, cu atât îi descoperi că nu ai cum să o lauzi. Nu înțeleg pe, acești, pe acei jurnaliști care au lăudat-o și care au... efectiv, nu poți. Pentru că trebuie să fii realist. Sunt lucruri la ea făcute îngrozitor. Lucruri la ea făcute de mântuială. Asta mai e puse... că argumentul este tot timpul prețul ieftin. Păi asta nu este ieftin. Nu mai este care... ieftin. Această mașină nu mai este ieftină. Nu mai vorbim de, de soluțiile tehnice alese. Nu să zici măcar că e corectă la prețul de 7... Cât a fost mașina asta? 7.000, cât a zis băiatul? 500. 7.500? Nu. Nu. Pentru că nu îți oferă nimic. Îți oferă sentimentul de a avea un lucru nou, dar care este făcut din soluții second hand rămase. Și cu ce te încălzește acest plastic că este nou, când el se mișcă în hal fără de hal, acest bord care flambează, acei martori care se aprind și se sting când vor ei. O să vadă mai încolo, că are și o grămadă de probleme la banii ăștia. Și chiar sunt curios dacă cumva merită, sunt oameni, adică și eu cunosc câțiva care s-au băgat în sisteme de rate pe termen de 4-5 ani ca să-și cumpere o astfel de mașină. Să te știi dator în lună de lună cu 100-150 de euro cât e rata la ea. Iar la sfârșitul ratelor să rămâi cu o valoare cât a ultimei rate și cu un lucru care se va degrada. Se va degrada, pentru că el se va degrada atât caroserie cât și... Vor să fie ecologiști ăștia de la Dacia. Probabil e biodegradabil această mașină. Nu, eu spun, dacă această, aceste mașini ar fi analizate serios de niște laboratoare competente, cred că Dacia ar avea mari probleme. Da, așa. Ar avea mari probleme. Și nu numai Dacia, să fim sinceri. Mai mulți producători. Adică un consiliu al concurenței să analizeze. Stai puțin, stai puțin. Bă, cu, cât, cu ce preț îmi vinzi această mașină? Nu mi-o vinzi cu un preț corect. Tu mi-o vinzi cu, cu un preț cu care vinzi. Se vând și alte produse care nu sunt chiar așa, adică e trist, e trist. Imaginea asta, mașina asta este imaginea României din prezent. Atât putem. Atât putem. Tu vrei să mai spui ceva? Nu, că m-a întristat și pe mine. Venisem așa cu un vibe bun, cum ar zice oamenii. Deci m-am gândit când am aflat, când ne-a spus băiatul, când mi-a spus ce probleme, a zis să-l lăsăm pe el să-i spună problemele și noi să încercăm să o explorăm așa. Eu n-am mers decât cu una din asta pe motorină a unei instituții și așa mai departe. Demersia merge din A în B, dar dacă apuci să stai în ea, să petrești timp în ea, să o ai pe mână, să o șurubezi așa, să o deșurubezi, descoperi că e dezastru. N-aveți loc în ea, credeți-mă. Da, la statura mare. Mea nu am loc. Eu, nu că nu am loc. Stau incomod. Incomod, un spătarul e, da. Scaunului aici știu, este într-un știu, unghi nepractic. Așa stai și aici. La, am stat eu până să venim aici. Am să mă urc în spate pentru că cred că este loc. Da. Uite. Putem să o lăudăm pentru că în spate am loc. Iar bancheta este mult mai... bine profilată decât scaunele față. Uite, un lucru bun. Un lucru bun. Ești român adevărat. Avem airbag-uri în scaunele din față, ceea ce este un lucru bun. Dar lucrurile bune și care să fie corecte pe această mașină sunt puține. Este trist, îmi pare rău că filmăm episodul în felul ăsta, dar ne-ați acuzat că suntem părtinitori al unei mărci sau al altei mărci. Nu suntem deloc părtinitori. Cum v-am spus despre nu știu care interior de golf, că este îngrozitor de urât, vă spun și despre acest Logan. În față nu poți să stai pe acest scaun. Eu cu statura mea mă simt incomod.
Și încă ceva, Mihai, spune-le că nu îi înjurăm pe ei de mamă. Dacă facem caterincă câteodată, dacă facem mișto, facem de știi? Mașină. Și ce n-ați înțeles? Toate atacurile voastre sunt la adresa noastră personală, la mine, la Cosmin, la fete, la Vlad, la Daniel. Noi nu avem cu niciunul dintre voi absolut nimic. Noi avem ceva cu acești producători dintr-o industrie de miliarde care continuă să abuzeze cumva de cei din țări precum România, unde nu există niște legi mai netolerante cu ei, un control al calității care să nu tolereze lucrurile sub anumit nivel, așa cum sunt în o grămadă de țări occidentale, așa cum există în America. Da, mai avem ceva, nu mai avem, nu? Am spus tot. Oh, fiți români! Așteptăm un Duster, promitem că îl analizăm cu aceeași obiectivitate de care suntem noi capabili. Am mers cu 3 Dustere până acum. Mai noi, mai vechi. Și am constatat un lucru care l-aveau daciile dintotdeauna. Unele au frâne bune, unele au frâne așa cum vor ele. Același lucru l-avea și daciile părinților noștri, care le-am prins în copilăria mea, eu și Cosmin. Una avea frâne, alta nu avea frâne. Vă salut! Eu sunt George. Am venit astăzi la băieți ca să le arăt noul Logan din 2019 și problemele lui. Care nu sunt puține deloc, trebuie să le spunem. Și nici de trecut cu vederea. Și nu sunt doar la această mașină. Corect. Haideți să începem cu începutul. De ce ți-ai dorit un Logan? Nu mi-am dorit neapărat un Logan. Am zis că vreau o mașină nouă, la bani cât de cât puțini, la un preț acceptabil, ca să nu mai bag bani în ea, să nu am probleme pe viitor. Câți bani a fost? A fost 7500 de euro, de pe undeva de pe lângă Mioveni. Iar la banii ăștia, mașina e o mașină corectă. Cu ce trebuie în 2019, dar cu tot cu probleme. Hai să le începem cu problemele. Începem cu cea mai mică. Ideea e că când am luat-o mașina avea... Are 17.000 de kilometri. Am luat-o de la 80 de kilometri, cât a fost drumul de la Mioveni până la proprietar. Pe la 8.000 de kilometri au început să scârție frânele. De ce? Nu știu. Forțate n-au fost. Când am schimbat cauciucurile și le-am pus pe alea de iarnă, m-am uitat la plăcuțe, eu și băieții care au schimbat cauciucurile de la vulcanizare, pentru că eu nu prea mă pricep, și au zis că n-au nimic în neregulă. Așteptăm acum revizia la 20.000 să le schimbe, să vedem ce se întâmplă cu cele noi. Și a doua problemă cea mai mare, tot așa, după 8.000 de kilometri, au început să simt că îi scade puterea motorului pentru o fracțiune de secundă în timpul mersului. S-a întâmplat odată, de două, au început să fie mai dese, după care la un moment dat s-au aprins 3 martori în bord. ABS-ul, un martor oranj multifuncțional și încă unul de SP. Sau SC, cred că SC. Martorul acela oranj multifuncțional obliga oprirea motorului și staționarea mașinii, după care, de fapt, obliga vizita în reprezentanță cât mai urgent. Știind de problema asta, pentru că un membru al familiei mele și-a cumpărat același tip de Logan cu vreo 6 luni, 7 luni înainte, și știam de problemă de la el, el a oprit motorul, a scos cheia din contact, a stat vreo 5 minute, a încercat să pornească motorul, n-a pornit. După vreun sfert de oră a pornit motorul, s-a dus la reprezentanță, au pus testerul pe ea, i-au zis că n-au sesizat nimic senzorii mașinii și au zis să meargă în continuare ca și până atunci. Eu, cu experiența asta învățată de la el, am oprit motorul, după vreo 2-3-5 minute a pornit până la urmă. De fapt, atunci am dat primul contact și a pornit. Am plecat, toate bune și frumoase, nu m-am mai dus la reprezentanță ca să-mi zică și mie același lucru. Acum o săptămână, iar aceiași martori, am oprit motorul, am tras pe dreapta, după ce i-am pus contactul, a rămas un martor aprins în bord pentru sistemul antipoluare sau ceva de gen. Ceilalți 3 se sinseseră, a rămas doar ăsta.
M-am dus la prima reprezentanță, după vreo 40 de kilometri în care am mers cu martorul ăsta. Imediat ce le-am arătat fotografia cu martorii aprinși din timpul mersului, mi-a zis că este vorba de presiunea în pneuri, că nu mai sunt senzori la valve, se preia prin ABS și că de acolo încep problemele. Soluție pe care membrului familiei mele nu i-au dat-o atunci, pe loc. Și nici după ce au pus testerul pe ea. După ce am rezolvat-o pe asta, i-am zis că a rămas martorul pentru sistemul antipoloare aprins și am lăsat-o în service. După vreo 2 ore și jumătate, când am preluat mașina, martorul îl stinseseră, n-au zis nimic despre el și am rămas doar cu o presiune pneuri făcută, care spun ei că ar fi trebuit să rezolve problema, dar astăzi, în drum spre Băieți, cred că undeva aproape de Slatina am simțit iar gâtuirea aceea a mașinii, pierderea aceea pentru o fracțiune de secundă a puterii motorului. Deci, ori pierd presiune, ori altceva. Vreau să te mai întreb ceva, dar vreau să fii foarte sincer. Da. Ești plătit de Soros să distrugi economia României? Aș vrea eu, te dar măcar să-mi dea... Te plătește cineva să distrugi imaginea Dacia? Dacă mă plătește, mă plătește prost. Nu, no, nici vorba de așa ceva. Ok, bine. Cu această antenă radio de 1 metru veți prinde foarte bine posturile radio bulgărești, care sunt perfect auzibile pe teritoriul Olteniei. Cele românești se aud doar în oraș și nu în toate zonele. Deci, dați like. Auzi? Subscribe, da? Da. Puful ăsta este din ea, de iese din ea? Nu că cred. Tu ești la detailing. Nu, din atmosferă? Idee. Probabil. A mai fost deschisă și, pe urmă, vântul aducea tot felul de minuni. Așa. Votați-o pe Carina să rămână în cazul în care o propune cineva vreodată. Ce să mai zicem? Like, share, subscribe, de-astea. Da, exact. Cam atât despre mașina românească. Urâți-ne în continuare!